Am revenit în direct. Modernizarea României cade mai ales pe umerii generației născute în anii 2000. Sunt tinerii care au alt proiect de viață decât părinților și care cer instituțiilor publice să-și facă treaba. Cel puțin așa arată indicele de modernitate a României, care a crescut cu 9 puncte în 25 de ani, după cum reiese dintr-un studiu al cercetătorilor de la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca. Indicele de modernitate a ajuns la 48 pe o scală de 100 de puncte. Ce înseamnă acest lucru? Vorbim acum cu rectorul Universității Babeș-Bolyai. Domnul profesor Daniel David este și coordonatorul acestui studiu. Bună seara, domnule profesor, mulțumesc că sunteți cu noi. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Modernitate, așadar stăm ceva mai bine, în 25 de ani am crescut 9 puncte. Vă întreb pe dumneavoastră, sigur știți să ne explicați dacă e mult, dacă e puțin, cum vedeți acest progres? E un progres bun, dar e clar că mai avem de lucru, fiindcă sub acest index de modernitate, de fapt, se ascund o serie de atribute psihoculturale. Primul atribut se referă la caracterul nostru colectivist sau autonom. Ce înseamnă colectivist? Grupurile sunt formate în logica relațiilor de familie mai degrabă. Profilul autonom înseamnă că formezi grupuri și instituții pe bază de valori și axiome sociale comune. Ori noi încă avem un profil colectivist în țară și în toate regiunile, în timp ce spațiul vestic, spațiul la care am aderat, are un profil mai degrabă autonom. Deci e clar că la această subdimensiune avem de lucru. Avem după aceea o altă subdimensiune care se referă la încredere. Încrederea este la pământ în ceea ce privește România și relațiile dintre oameni și relațiile dintre oameni și instituții. Deci aici avem de lucru încă. Stăm mai bine la satisfacția cu propria viață, unde indicatorul a crescut, mai ales odată cu integrarea în spațiul Uniunii Europene din 2005 și generațiile tinere au și ele o contribuție importantă aici. Dar iarăși avem un scor destul de prost la zona de indulgență, unde a crescut foarte puțin și nu se datorează atât de mult generațiilor. Deci, pe ansamblu, indexul arată că ne modernizăm, dar suntem încă departe de ceea ce înțelegem prin modernitate în spațiul vestic la care am aderat, adică spațiul Uniunii Europene. Mai este de lucru. Apropo de o întrebare legată de comparație cu țările vestice, unde ne situăm comparativ cu aceste țări, noastră ne spuneați că suntem încă departe pentru a ajunge acolo la același nivel. Spuneați că indicatorul de modernitate a crescut, el deja forțează instituțiile sociale pe care le avem. Oamenii au început să fie autonomi, mai autonomi. Este o declarație pe care ați făcut-o legată de acest subiect. Ce înseamnă că începem să forțăm instituțiile? Altfel spus, nivelul nostru de autonomie crește, dar sigur crește și în spațiul vestic. Și atunci distanța noastră față de spațiul vestic este aceeași. Dar în interior au avut loc schimbări. Și încep să intre în instituții o serie de oameni care văd instituțiile în serviciu public. Spre exemplu, noi în România avem o mare problemă, că în paradigma veche vedeam instituțiile ca o mare familie și unele instituții încă astăzi, mă refer la instituții publice, și fac un titlu de glorie și chiar își asumă valori de genul ăsta. Noi suntem ca o familie, ceea ce este un lucru periculos, fiindcă o familie are grijă de proprii membri, în timp ce o instituție ar trebui să aibă grijă de populație. Nimeni nu spune să nu fii prieten, să nu fie relații emoționale între membrii unei instituții, dar nu în logica unei familii. Și treptat apare o altă generație care începe să fie angajată într-o serie de instituții care provoacă vechile norme și vechile valori. Altfel spus, ca să tranșez un pic mai clar lucrurile, în paradigma veche, când aveai o problemă sau când ai o problemă, prima întrebare care îți vine și pe care o pun de obicei oamenii este: cunoști pe cineva acolo care mă poate ajuta? În paradigma nouă a unei Românii moderne, întrebarea trebuie să se schimbe, nu dacă cunoști pe cineva acolo, ci simplu, care e procedura ca să obțin acest lucru? Ei, iată că asta înseamnă o schimbare de mentalitate serioasă și o forțare a vechii paradigme. Explicați-ne, domnule profesor, care e treaba cu cei născuți în anul 2000 sau în anii 2000? De ce este această generație specială în acest context? Acum nu este mai specială în sensul că, știți, aceste atribute psihoculturale nu fac diferență între sau nu pot fi interpretate în termeni de superioritate și inferioritate. Sau că unele sunt bune, altele sunt proaste.
pur și simplu, prin raportare la spațiul la care noi am ales liber să aderăm, adică spațiul Uniunii Europene și zona NATO, valorile noastre vechi nu mai potrivesc cu valorile de acolo. Ori dacă vrei să asimilezi instituțiile din spațiul vestic, îți trebuie valori similare cu cele care au stat la baza acelor instituții acolo. Și nu este nimic miraculos. Generația mai tânără a crescut, sigur, într-un alt spațiu mult mai globalizat, cu valorile vestice deja mult mai bine reprezentate decât generațiile mai vârstnice. Asta este o diferență simplă și atunci ei crescând cu aceste valori, ajungând adulți, doresc să le exprime în propriul comportament și vor colora instituțiile și pozițiile de putere la nivel social după propriile valori. Și asta forțează, cum am spus, vechea noastră paradigmă. Ceea ce este bine dacă ținta noastră este să rămânem în spațiul la care am aderat, adică în spațiul vestic. O ultimă întrebare. Cum putem proceda ca societate să se accelereze acest ritm de modernizare a României? Pentru că spuneați în același interviu la care am făcut referire puțin mai devreme că România modernă începe să câștige treptat, însă nu este deocamdată majoritară. Da, sunt multe lucruri și asta merita poate să fie, cum să spun, să organizați o dezbatere sau o emisiune la care să participe mai mulți experți, dar lucrurile sunt destul de clare, le știm din literatura de specialitate. Mai multă educație, avem nevoie de mai mulți oameni cu studii superioare, fiindcă raportul oameni cu studii superioare versus populația generală arată foarte prost pentru România. Cei care nu au studii superioare trebuie să fie pregătiți pe linie profesională și să fie pregătiți în zona asta profesională foarte bine. Deci educația este un factor fundamental. După aceea, sigur, dezvoltarea socioeconomică, inevitabil dezvoltarea economică întărește autonomia indivizilor. Urbanizarea este un alt factor foarte important. Și, printre alți factori aș mai menționa, ca să nu mă întind prea mult, apariția unor profesii de prestigiu, sunt ele numite în literatură, adică un pic să fie și profesii dincolo de cele de bază, nu doar în zona de construcție, agricultură, care sunt importante în orice societate, dar depinde ponderea lor. Și dacă ponderea acestora este prea mare, asta arată că zona de modernitate nu este foarte bine reprezentată. Deci avem nevoie și de profesii de prestigiu care țin de munca de creație, munca culturală, munca de IT și așa mai departe. Mulțumesc tare mult pentru această intervenție. Așadar, educația este cheia spre o societate mai modernă. Am stat de vorbă cu rectorul Universității Babeș-Bolyai, Daniel David. Pandemia a anulat toate marile evenimente din acest an. Festivalurile și concertele artiștilor internaționale au fost suspendate. Cu un vaccin la orizont, organizatorii trag speranță că anul 2021 va însemna revenirea la normalitate. Electric Castle și Untold, spre exemplu, adunau în anii trecuți și câte 300.000 de fani în cele câteva zile de festival. Organizatorii fac acum scenarii despre cum ar putea arăta o zi plină de concerte în 2021. Ultimul mare festival de anul viitor ar putea fi Electric Castle. Cea de-a 8-a ediție a fost reprogramată pentru 14-18 iulie 2021. Organizatorii au anunțat deja și primii artiști mari care vor fi prezenți. 21 Pilots, Gorillaz și Deftones. Au fost puse și bilete în vânzare la preț special. Lucrăm pe scenarii diferite. E clar că o perfectă normalitate nu vom avea în 2021, dar e o mare, mare nevoie să se reintre în activitate în sectorul nostru și toate semnalele sunt bune. De aceea am și fost foarte curajos. Suntem primul festival care a și anunțat artiști pentru anul viitor. Practic niciodată nu ne-am oprit din organizarea evenimentului, doar ne adaptăm și ne vom adapta și atunci condițiilor din acel moment. Și Untold are deja un interval ales pentru 2021. Din 5 până în 8 august, 50.000 de fani și-au cumpărat bilete pentru festivalul care ar fi trebuit să aibă loc în această vară. Ei vor avea acces la oricare din următoarele 3 ediții, au anunțat organizatorii. Vor mai fi puse abonamente în vânzare în perioada următoare, așa că eu cred că ne vom apropia de cifrele pe care le-am avut și în anii precedenți. Nu ai cum să faci Untold cu 20 sau cu 30.000 de oameni, pentru că nu e aceeași experiență. Dacă într-un final lucrurile vor sta în altfel decât estimăm noi pe baza datelor de acum, sunt convins că vom primi semnale mult mai din timp și ne vom redresa, așa cum am făcut-o și în 2020. Nu putem să ne gândim că vara viitoare va fi o revenire la normalitate în proporție de 100%.
Alți doi mari artiști internaționali care ar fi trebuit să concerteze în acest an în România au anunțat că își vor întâlni fanii anul viitor. David Gueret și-a reprogramat turneul mondial Unlimited Live și va ajunge în București și Cluj-Napoca în octombrie 2021. Și Celine Dion intenționează să înceapă turneul care ar fi trebuit să aibă loc anul acesta. Cântăreața ar urma să ajungă în București în 25 iulie 2021. 4 polițiști francezi au fost reținuți după ce au bătut și insultat un bărbat de culoare la Paris. Incidentul a scandalizat opinia publică, mai ales că a fost surprins de camerele de supraveghere și amplu difuzat de presă. Vă avertizăm, urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Președintele Emmanuel Macron s-a declarat șocat în timp ce sportivi, politicieni și celebrități locale denunță brutalitatea și rasismul forțelor de ordine și cer măsuri. Victima, care lucrează ca producător muzical, povestește că pe 21 noiembrie ieșise pe stradă fără mască. A văzut că o patrulă de poliție se apropia și a intrat imediat în studioul său de teamă să nu primească amendă. Dar agenții au intrat cu forța peste el și l-au snopit în bătaie. Francezii sunt cu atât mai indignați cu cât în aceste zile trece prin Parlament un proiect de lege care ar face ilegală difuzarea de imagini cu intervenții ale poliției. Practic, sub umbrela acestei legi, spun contestatarii, acest abuz ar fi putut fi mușamalizat. Je suis vraiment épuisé là et ça fait plusieurs jours que je dors pas beaucoup. Ça s'est bien passé, comme une audition normale j'imagine. Et puis maintenant je laisse la justice faire leur travail. Mon client a eu la chance d'avoir ces vidéos qui permettent de dénoncer ces actes qui sont certes isolés mais qui existent. D'ailleurs, s'il n'y avait pas eu des images, sans doute que Michel Zecler aurait été poursuivi, peut-être même serait en prison aujourd'hui et devrait payer des dommages et intérêts à ceux qui ont pourtant été ses agresseurs. Pandemia de coronavirus l-a făcut pe liderul suprem al Coreei de Nord să instituie carantina în capitala țării. Intrarea în Pjöngjang a fost interzisă, la fel și în multe orașe, măsuri luate pentru a preveni răspândirea coronavirusului. Informațiile au fost confirmate de serviciile de informații ale Coreei de Sud, potrivit cărora Kim Jong-un a interzis pescuitul marin și producția de sare ca să împiedice infectarea apei de mare cu noul coronavirus. În plus, pierderile economice provocate de pandemie l-ar fi făcut pe liderul suprem să ia decizii iraționale, printre ele executarea unui înalt oficial care nu a putut menține rata cursului de schimb. Coreea de Nord susține în continuare că virusul nu a intrat în țară, dar autoritățile se tem că riscul de infectare va crește în timpul sezonului de iarnă. Un om de știință iranian considerat artizanul programului de înarmare nucleară a acestei țări a fost asasinat. Bărbatul, șeful Departamentului de Cercetare și Inovare în domeniul nuclear din cadrul guvernului, a fost atacat de un comando în timp ce se deplasa cu mașina la periferia capitalei Teheran. A fost rănit grav și a murit la spital. Ministerul de Externe denunță un act de terorism și sugerează că Israelul ar fi fost implicat.